Îl văd și îl simt, mă leagănă în catarge, mă suflă supărat pentru nimic, de zile și de nopți încearcă a sparge curajul și statura-mi de pitic. Mereu știam că e puternic tare și poate răsturna cât ai clipi mai multe ce nu-i plac și sunt în cale, capabil orice valuri a stârni. Mai multe decât chiar îi cere Tera, se îndeamnă veșnic pentru a irosi puteri ce aduc necazul și durerea. O, Doamne, oare cine îl va îmblânzi? Tot caută și ret în rotocoale să întunece lumina-mi zi de zi. Eu stau mereu cu fața-mi spre icoane, căci știu cândva puterea-i va slăbi. Căci știu atât cât curge sânge în vine, nu are nicio șansă să-mi doboare cea lumânare veșnică aprinsă, dorința-mi de lumină și de soare.